Foarte mulți români și-au anulat programarea pentru imunizarea cu serul AstraZeneca după ce au fost anunțate tromboze asociate cu acest vaccin, iar o parte dintre ei nu s-au prezentat la vaccinare. Până la acest moment au fost înregistrate peste 200.000 de anulări în platformă, iar dintre persoanele programate care au confirmat programarea există circa 99 de persoane care nu s-au prezentat, ceea ce reprezintă 28% dintre cei care confirmaseră programarea. Oamenii au nevoie de mai multe informații despre un vaccin cu care urmează să se imunizeze. Fiecare cum gândește, nici eu nu fac. V-au spus sincer, nici eu. Fiecare. Considerați că din cauza atâtor cazuri de tromboze și-au anulat, le este frică? Sunt multe motive. Lumea este, cum să zic eu, nelămurită. Da, chiar. E nelămurită. Nu știe încotro să mai e. Informațiile sunt prea vagi. Exact. Și sunt multe variante. La fiecare asta ce apare, alte variante și alte variante. Și sigur că ne speriem. Noi mai ales, vârsta noastră. Coordonatorul campaniei de vaccinare, Valeriu Gheorghiță, susține că într-o prelungire de campanie riscăm să avem un alt virus care va răspunde diferit la vaccin și care va avea o contagiozitate diferită față de cel care circulă în acest moment. Cred că da. Și până la urmă și informațiile ăștia care sunt în coadă de pește. Asta este. Una din trei persoane nu s-au prezentat la programarea făcută, iar asta reprezintă o pierdere extrem de mare. Coordonatorul campaniei de vaccinare a precizat faptul că nu au fost confirmate cazuri de tromboză venite în urma vaccinării. Oamenii nu au încredere în vaccinul anticovid, deoarece așteaptă precizări din partea Agenției Europene a Medicamentului.